Salutare, meni buni, și bine v-ați găsit la primul nostru videoclip. Sunt aici alături de prietenul nostru Helios. Salutare. Da, trebuie să dau sonorul un pic mai încet. Sau? La joc ar trebui să dau mai încet și să dau pe tine mai tare. Mamă, blap, ce mi-au făcut ăștia aici. Mă rog, jucăm pe o mapă de Spliff. Este un minigame foarte tare. Trebuie să tragi în aceste blocuri ciudate, da, din nou la update. Trebuie să tragi în aceste blocuri ciudate, iar aceste blocuri nu știu cum să zic eu, se surpă. Bă, da, mie mi-a rămas mapa băguită, eu văd blocurile cu lavă. Păi da. Tu ești în viață? Nu, pe mine m-a dat direct, m-a spawnat direct în lavă. Am murit din prima, adică... Aha, help. Mamă. Până atunci fac și eu controlele la joc ca lumea. Uite-te și tu pe mine. Am rămas cu un nab. Care e bun. Nu, cu 2 nabi. Deci, bă, nabule. Bă, s-a dispărut. Nu! Am pierdut. Ok, mi-am făcut butoanele mai mari. Acum Bulat! A câștigat un nab. De fapt, eu nab. Facem timp sau something? Păi ce timp? Că deja a murit o grămadă. A murit. Singura oportunitate e să... Eu te văd acolo. Eu trag random peste tot. Mamă, ce era să și la mine. Mamă, ce era... Mamă! Vezi că toată lumea te-a încolțit acolo. Am lag de la filmare. Run! Mamă, ce acțiune aici, frate! Bă, nu pot să cred! Haide, mori! De ce? Vezi că eu în spatele tău și trage. Mamă, ce era scat. Tu ai murit? Nu, mă plimb ca prostul. O să rămână. Ce vrei, mă? Dacă vă place, nu uitați să apăsați și voi butonul de like și faci mâna aici. Mor aici. Era să moare un nab! Mamă, ce era scat. A, tu ești ăsta? N-ai, nici nu știu care sunt. Am rămas cu A tine căzut un nab jos. Ce? Du-te, frate! El să știți că este Helios. Da, Prosevil. Mamă, toată lumea a tras din prima, bă, frate, cum ne-am... Toată lumea sapă groapa altuia, cum s-ar spune. Gata. Teoretic asta e. Jump. Din prima, frumos. Și luăm deja de 3 minute. Wow, 3 minute pierdute din viața tuturor. Hai să mă, adică, sper să vă placă. Încerc să fac o groapă mare aici, știi, în caz de mă fugărește, unul scade direct în groapă. A, tu ești ăsta? A, să rămână. Am murit. O să știi că eu am făcut groapa aia mare din centru. Hai să fac groapa, hai să fac groapa pentru Godzilla, frate. Era să cadă în ea. Pe de-aia am făcut-o, dar după am murit că a tras unul în mine în timp ce eu să fac groapa. Nu! Cum te-ai dus direct în ea? N-am vrut să fac o baie cu spumă. Baie cu apă fiartă. Lavă. Baie cu magnum sau ce-o fi. Sper să nu fie ca videoclipul aia plictisitoare de pe blog în care vorbesc doi fraieri toată ziua degeaba și da. Da. Desigur, la început nimeni nu o să se uite decât prietenii noștri, poate, și ne vor da dislike. Dar ce contează dacă noi ne distrăm și viața este bună și nu mai vorbesc, că degeaba vorbesc. Și da, ar trebui să facem mai multe chestii. Dar nu știm ce.
Da, de asta va trebui până la urmă să facem un Q&A, pentru că noi suntem neinspirați și luăm de la Shelly, Max Infinit și toți cei care au făcut până acum YouTube înaintea noastră. Bun. Deci, dacă vedeți că facem lucruri de genul, să nu spuneți că copiem pe alții, că noi chiar facem asta. Domnule președinte, ați terminat discursul? Da. Tot ce am zis Uite n-abia ăștia doi. tot ce am zis este că Max ăsta o să piardă. Bulat a câștigat de 2 ori, sau? De 4 ori. Și a murit odată. Eu am câștigat odată și a murit de 2 ori. Trage cu pistolul. Să rămână. Bă, nu mai sta pe loc, nu mai sta pe loc. Am lag. Fraier. Bă, lol, eu cad în groapă și nu cad. Nu! LOL! Ai, frate, am murit. Am vrut să văd dacă... Deci nu trebuie să sar peste grop, că dacă iau pătrățică liberă, nu cazi în groapă. Știi, nu? Treci prin ea, teoretic. Am văzut. Dar nu vreau să încerc așa că... Am încercat eu. Și a ajuns rău. Să știți, oameni buni, că o să facem și noi videoclipuri de 10 minute, probabil să filmăm. Bă, la câte zile să filmăm? La o săptămână? Că na, suntem începători. Când o puteam filma și noi, nu? Da. Hopa. Frumușanu aici. O să facem și vloguri, băieți. Deci, dacă vedeți videoclipuri, eu zic să vă abonați și să dați like, pentru că acest canal o să fie cu de toate până la urmă. O să începem frumușel cu blog și o să continuăm cu lucruri interesante. Deci, rămâneți aici. Așa că... Da, în afară de noi, așa începem și noi cu un Minecraft doar cu puști. Am rămas eu și cu 2 proști. Da, stai că stau spectate pe tine. Una și încă una. Bă, poate și când data viitoare un dead run. Da. Sau poate în videoclipul ăsta. Ce? Poate în videoclipul ăsta, că deja s-au strâns 7 minute. Poate facem și noi în acest filmul pe care îl facem acum. Poate facem și de... Facem și... Nu, m-am ce răscat. Auzi? Dacă am eu un tip care face intro-uri, și o să-l pun să facă niște intro-uri cu... Nu! Bă, nici n-am căzut în lavă. Da, știu. O să-l pun eu pe tipul ăla să facă niște intro-uri despre canalul nostru. Am uitat cum îl cheamă. Mă rog. E în descrierea pe care ai făcut-o pe fostul canal. Da. Pe PewDiePie Black. Ai văzut cum a sărit? Mai e Max și cu cine? Nimeni. Sără mâinile. Facem mamă, câta gaură am făcut în mijloc. Mamă, frate, l-am luat pe unul, ai văzut, din prima l-am luat. Că ăla care a murit, l-am luat, ăla care a murit era... Să nu cad. La fiecare săritor trebuie să faci cruce, știai? Adică? Să nu cazi. Mamă, ăla a săpat groapă fix cu mine, era să cad. Uite că s-a pe acum groapă. Bă, nu mă mor. Ce era să mor? Da, din cauza mea, că săpam groapa. Trăgeai în continuu. Bă, vezi, m-a dat cu AK-47-le. Ma! Fac 70 de găuri instant. Ia, ce trage buschetarul ăla. O fac. Mamă, ce rascat. Bă, nu mai se patul groapa. A căzut înapoi jos. L-a filmat. Am vrut și să... Ce rascat. Uite nabul, hai să sipăm groapa la nab. Mamă, ce era să mă sape nabul cu totul. Are lag. Da, știu. Mamă, tu vezi? Ce lag are? Ăsta. Bă, ăsta vrea să mă sape. Hai, bate-l. Mamă, câta groapă e în centru, tu vezi? Mama, ai văzut... Ce, mă? Ai văzut cum... Da. Ai văzut cum... Fix atunci când a sărit, am săpat groapa. Sap groapa aici, în mijloc.
Cum am murit? Ai murit? Da. A, deci sunt doi cu puținul tău, o să fie mai greu acum. Sără mâinile, ce faci, mă? Da, bule. Am filmat 10 minute ca să... Auzi, am filmat 10 minute ca să știi. Oprim? Da. De ce să punem capăt acestui minunat episod când putem să primim kick după aia să-l închidem? Că până la urmă tot să primim kick. Ia. Dacă vrei încep eu să-ți dau kick. Mamă, ce lag. Stai să scriu ceva. Mamă, ce înțăpa unul groapa. Gata. Eu sunt în spatele unuia și el Am scris I'm hacker în chat. Nu o să primesc kick din jocul ăsta. Pentru că e joc de nab, mă. LOL. Bă, cum ar fi să facem o mapă numai noi doi, să desenăm în astea și să facem o figură sau ceva. N-ar fi ceva. O să facem și de-astea. Nu mai spune ideile. Wow. De asta există mesagerie, omule. WhatsApp, Skype, anything. Ăla vorbește în străineză. În chat. Sără mâinile. Mărin, Nechit ți-a dus o mapă. Ca să știți, atunci când suntem ocupați, noi nu o să ne oprim din filmat, noi o să ne filmăm din timp videoclipuri și o să le postăm, cum face toată lumea, cum face tot poporul, ca să zic așa. Și sper să vă placă, nu știu, vă dați seama că noi nu putem să filmăm în 4K sau 1600 de FPS-uri, dar putem să facem și noi ceva. Tipul ăla primește kick și tu ai spus că ești hacker. Tu nu vezi câte runde câștigate are 4. Mai că e joc de nabi. Da. Cât am filmat din acest mini-robolan videoclip, prietenul meu? 12 minute. Ar trebui să ne oprim. La 15 minute vom pune capăt acest episod. Sper să a câștigat Max. Ești finit. No. Era să zic, bă, nu-i mai face promovare. Da! Bă, la vreo ăștia vor să-i dea kick lui Bulat. Lui Pilaf. Nu mai face. A căzut un nab din cauza mea. Una și încă una, na. Mamă, ce era să... L-am omorât pe ăla, că am tras în el. În picioarele. 3 unul lângă altul, 3 unul lângă altul, 3 unul lângă altul. I-am pierdut. A căzut nabul jos, că a vrut să mă omoare pe mine. Blăm. Oh, fuck. Mamă, ce... Mă teleportasem, era să cad direct în... Mamă, erau 4 pe mine. M-au încolțit și vine eu ca nabi, știi așa. Angry Nabs attacking. Oh, fuck. Oh, fuck. Nab apocalips. Apocalipsa nabilor. Ce fac, bă? Nu știu, trag. Ce frumos. Aproape am făcut 15 minute. Închidem? Hai să închidem. Băi, decât să luăm mai mult din viața oamenilor, mai bine închidem. Da. Ok. Deci dacă v-a plăcut acest episod, de fapt primul nostru episod, nu uitați să apăsați și voi butonul de like și nu uitați că vom continua, noi în continuare o să facem vloguri, tot felul de videoclipuri amuzante. Da, o să facem și chestii amuzante. Hai bă, omorâți-mă o dată. Așa. Eu te omorât. Și vom pune capăt acest episod minunat și sper că v-a plăcut. Ca să fac și eu un intro, ca să vorbesc și eu ca prost pe aici, nu știu ce să zic. Ok, la revedere. Și o zi bună.